Salut! Dragii mei, după cum bine știți, nu doar să auziți, nu doar să vedeți, ci să puneți prin testare, prin verificare tot ceea ce spunem în aceste videouri, pentru că este o informație care poate să devină realitate în viața voastră doar dacă voi o testați, o verificați și o experimentați ca să facă parte din înțelegerea voastră, din viața voastră. Ce am pentru voi astăzi sunt niște lucruri care vă pot schimba anumite procese, anumite abilități de conviețuire cu voi înșivă, pe interior cât și pe exterior, și care vă pot aduce niște rezultate, niște obiective mai rapid atinse dacă urmați aceste lucruri și dacă le testați. Așadar, să-i dăm drumul. Dragii mei, am cu dragă inimă pentru voi astăzi niște lucruri, 5 de obicei, 5 lucruri care te fac să fii inteligent. Să ai această capacitate de inteligență, de adaptare, de înțelegere, de rapiditate, de vigilență la tot ceea ce faci încât să fie făcut bine, să nu faci de mai multe ori un lucru și să crești tu pe tine, să crești ceea ce este în jur prin aceste 5 fenomene, procese, ia-le cum vrei, lucruri care care îți pot ție scurta cărarea spre obiectivele tale. 1. Bucură-te, sau oamenii inteligenți se bucură de ceea ce au, nu de ceea ce nu au. Pentru că tot ceea ce avem în jur, de fapt, este acum, în această clipă, și ceea ce nu avem încă, dar dorim, face parte din iluzia, din imaginația pe care noi o avem în mintea noastră despre viitor, despre ceea ce ne dorim să ni se întâmple și uităm să ne bucurăm de ceea ce avem exact în această clipă, de condițiile actuale, de familie, de un job, de niște bani, chiar dacă sunt puțini și sau chiar dacă sunt mulți, de relațiile pe care le avem, de visele noastre în raport cu ceea ce vrem să ni se întâmple și uităm să ne bucurăm acum de lucrurile astea. Așadar, omul inteligent se bucură de ceea ce are și mai puțin de ceea ce nu are. Dacă vrei să iei ca fiind ceea ce este în prezent, în viața ta, poți să ai un pic de recunoștință, un pic de mulțumire față de lucrurile avute. Chiar și o cană cu apă, chiar și un dumicat de pâine, chiar și o haină de pus pe tine, chiar și un acoperiș deasupra capului, chiar și o relație frumoasă cu cineva drag, totul este semn de bucurie pentru tine și înseamnă că preiei sau aduci în realitatea ta ceea ce ți-a fost dat să ai de către natură. 2. Oamenii inteligenți nu caută doar distracția și nu caută într-una și nu caută doar să râdă și să stea la pahare de vin, într-una să piardă vremea prin baruri, prin cluburi, prin restaurante, prin bodegi, ci să caute un pic să se desăvârșească prin cât poate fiecare să ducă. Așadar, omul inteligent nu caută doar distracția, ci caută să se distreze mai degrabă prin ceea ce muncește, prin ceea ce face. Iar dacă urmărești această idee, o să vezi că sunt puțini oameni care au reușite mari și care într-adevăr îi găsești tot timpul stând la băute și la distracție și la sucuri cu alții. Oamenii aceia muncesc mai mult, se dedică și se distrează prin ceea ce fac. Așadar, omul inteligent chiar găsește jovialitatea și bucuria la ceea ce se poate distra prin un lucru, printr-un job, prin ceea ce dorește să facă atât pentru el cât și pentru ceilalți. 3. Oamenii inteligenți se preocupă de interior mai mult decât de exterior. Și anume, caută foarte multe abilități să le pună în practică, să le învețe, să le testeze și se preocupă de cum ei își pot îmbunătăți anumite abilități, anumite calități pe care ei și le doresc, și anume să comunice, să vorbească, să aibă răbdare, să fie atenți, să fie vigilenți, să fie răbdători, să aibă un comportament adecvat în locul în care se află și multe alte lucruri pe care și voi le vreți în viața voastră, în așa fel încât să puneți mai mult accent pe aceste virtuți, așa cum spun filozofii greci și romani, pe aceste virtuți decât pe lucrurile exterioare care ne împopoțănează pe noi să avem lucrurile mari, frumoase, haine, mașini, bani, case confortabile, cât și o întreagă capodoperă de bijuterii sau de
machiaje pe care ne le dăm zilnic, dar aici în interior suntem de obicei, nu suntem atenți cu ceea ce vrem să băgăm înăuntru, ci suntem atenți cu ceea ce vrem să avem în afară. Așadar, puneți un pic de, sau nu voi, cei care vor să fie dintre voi adaptați inteligenței, se preocupe mai mult de interiorul lor, pe studiu, pe citit, pe cursuri, pe workshop-uri, pe seminarii, pe discuții libere, pe căutat oameni, maestri, guru, pe tot ceea ce stârnește la ei curiozitatea. Așadar, acești oameni, într-adevăr, pot să-și dobândească niște aptitudini de conviețuire care îi vor duce în timp la bunătate, la fericire, la împlinire sufletească, financiară, socială și care va fi din această stare de fericire o stare continuă. 4. Oamenii inteligenți, cum poate sau poate ești deja sau poate vei deveni, pun întrebări și pun întrebări multe. Pentru că acești oameni de obicei sunt curioși și nu îi vezi că vorbesc despre ei înșiși. Nu se dau mari cu ceea ce au sau cu de ceea ce au făcut sau de ceea ce vor face, ci ei caută să pună întrebări pentru a ajuta situația, relația, conjunctura, business-ul, parteneriatul, în așa fel încât să optimizeze, să îmbunătățească ceea ce există în viața lor. Dacă vreți să fiți printre acești oameni inteligenți, atunci vorbiți mai puțin despre voi înși vă când sunteți într-un context, într-un dialog, chiar și într-un monolog, și căutați să îmbunătățiți o situație și vorbiți mai puțin despre voi înși, vă vorbiți mai mult despre ceilalți și despre cum puteți să aflați de la ei ceea ce nu știți voi. Această curiozitate e un proces mental, e o aptitudine a minții, a inteligenței, pentru că din curiozitate noi creștem, noi ne dezvoltăm, evoluăm pe anumite laturi pe care noi vrem să aducem ceva bun în viața noastră. 5. Oamenii inteligenți fac un lucru odată, nu două în același timp. Așadar, un lucru odată înseamnă dacă eu scriu un e-mail, dacă cineva mă întrerupe, să-i spun să aștepte până eu termin e-mailul sau să mă duc, să mă opresc din acel e-mail și să mă duc la acel om să văd ce nevoință are, în așa fel încât să nu scriu e-mail-uri și să stau cu urechea la ala sau cu gura la ala și să fac două lucruri simultan sau să-mi pun atenția la această cană de ceai fierbinte, să mă bucur de acel gust, de acea căldură pe care o aduce ceaiul fierbinte și să nu mă preocupe alte griji, probleme, stres, discuții sau dialogul interior care rulează aici. Așadar, oamenii inteligenți fac lucrul odată pentru că știu că îl fac bine și se bucură de acest lucru odată și bine și de următorul la fel și de următorul la fel până când viața trece bucurându-ne de tot ceea ce avem, de ceea ce ne-a fost dat, fără să mai facem două lucruri deodată. La noi în societate, pentru că ritmul este foarte alert de viață și anume că vrem să facem multe, vrem să fim mari, vrem să avem importanță socială, financiară, etc. și vrem să fim cu atenția atât de distributivă încât nu mai pricepem uneori ce se întâmplă și ajungem la anumite disfuncții mentale, emoționale, pentru că suntem sau ne împărțim prin obișnuință în atât de multe locuri încât nu mai iese nimic bun din noi. Așadar, dacă faci un lucru și îl faci bine odată, te poți bucura după aia de următorul, la fel de bine, la fel de fericit, până când vei putea să înveți să stai cu atenția pe un singur lucru, o singură dată, fără să mai fugă mintea în altă parte. Sunt multe exerciții de concentrare pe care le poți face, de focalizare, de păstrarea atenției pe un singur lucru și pe care tu le vei, dacă le practici, dacă le exersezi, dacă le întrebi, dacă le afli care sunt, atunci îți poți canaliza toată atenția pe ceva încât să creezi, să dezvolți, pentru că acest lucru pe care tu îl faci odată poate aduce creație. O minte care nu aduce creație este o minte leneșă și o minte care nu poate să ducă un anumit task, serviciu, job, business sau ceea ce mai vrei să faci în viață. Așadar, când ai atenție distributivă în multe locuri, pierzi. Când ai atenția focalizată pe un singur punct, pe un singur task, pe o singură ordine, câștigi. Dacă aceste 5 lucruri îți pot fi ție benefice, testează-le, practic-le, scrie mai jos, dă subscribe la acest canal dacă vrei să mai primești lucruri importante pentru viața ta și te aștept cu verificări în comentariile de mai jos. Să-ți fie de bine!